Bună ziua, Crăciun fericit și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea ce surprize vă pregătește persoana voastră de interes. Însă vă rog să țineți cont că este o etalare generală, așadar nu se poate potrivi cu toată lumea. Eu voi încerca să fie cât mai clar pentru cine, să fac să fie cât mai clar pentru cine se va potrivi și pentru cine nu. De asemenea, dacă doriți o etalare personală, găsiți toate detaliile în descriere. Și dacă doriți să învățați, să interpretați tarotul, țineți cont că voi începe o nouă serie de curs de tarot intuitiv în data de 21 ianuarie. Bun, acum hai să revenim la etalarea noastră și să vedem exact cine este persoana voastră de interes, care este energia voastră și care este situația dintre voi. Ei bine, atât voi cât și persoana voastră de interes îmi păreți destul de focusați pe bani, pe a strânge, pe ideea de a avea o viață la un nivel cumva mai înalt față de ceea ce se așteaptă, să zic așa, în medie. Diferența dintre voi și această persoană este faptul că voi sunteți în general persoane mai abundente, persoane cu o abilitate mai mare de a atrage bunăstarea și abundența. Poate să fie pur și simplu din faptul că voi puteți fi persoane foarte conectate la energia voastră feminină și atunci, în momentul în care voi intrați în viața unei anumite persoane, voi aveți tendința de a atrage efectiv norocul spre persoana de care voi sunteți interesați. Desigur, lucrul ăsta se poate întâmpla fără ca voi să neapărat aveți intenția să-l faceți și pur și simplu se întâmplă de fiecare dată atunci când voi sunteți împreună cu cineva, persoana alături de care sunteți are mai mult noroc, îi reușesc mai multe lucruri, se poate ridica inclusiv financiar și la prima vedere este posibil ca lucrurile astea să nu aibă nicio treabă cu voi, dar din momentul în care voi decideți să plecați din viața acelei persoane, pare că și ghinioanele se țin lanț. Și nu este ceva ce faceți iarăși cu, nu știu, răutate sau ceva care faceți ca să demonstrați ceva. Nu, este pur și simplu energia voastră care atrage abundența. Ei bine, problema aici este că voi aveți tendința de a fi persoane destul de generoase și în momentul în care voi vă gândiți să oferiți din energia voastră, din timpul vostru, din mintea voastră, din sufletul vostru, voi o faceți fără să mai dați un pic înapoi și câteodată voi aveți tendința să vă consumați foarte, foarte mult în relații, dar nu conștientizați neapărat că asta este sursa, dar iată că da, felul în care voi vă oferiți toată energia pe tavă celelalte persoane vă poate seca destul de tare și pentru voi este important ca voi să învățați să păstrați o limită a implicării voastre în relații, astfel încât partenerii voștri să aibă oportunitatea să demonstreze că merită sau că nu merită un anumit grad de implicare din partea voastră. Ca și situație dintre voi și persoana voastră, în primul rând cu moartea și pierdere, pot să zic din start că aici este vorba de o separare, doar că persoana voastră deja începe să-și numere pierderile. Chiar dacă această persoană este posibil să nu vă fi spus, această persoană pare să aibă destul de multe probleme financiare și chiar să fi sesizat că îi lipsesc bani sau să îi se fi furat bani. Și nu este o situație drăguță, nu vrem răul nimănui, dar este ceva ce pur și simplu văd că s-a întâmplat, ceva ce văd că este destul de mult pe mintea persoanei voastre și ce nu neapărat știe cum să rezolve în acest moment. Deși această persoană încearcă să-și păstreze optimismul, sincer nu o văd să fie chiar atât de veselă sau chiar atât de mulțumită de starea sa actuală, aș vrea să vă atrag atenția asupra faptului că această persoană s-ar putea să-și fi dat seama de faptul că atunci când este cu voi este mai bine, se simte mai în siguranță și pare că totul merge cumva de la sine, pe când acum parcă totul merge din rău în mai rău. Ce gândește această persoană despre voi ca și persoane? Consideră că fără voi
efectiv nu are noroc, care nu mai pierderi, dar totodată fiți un pic atenți pentru că această persoană are senzația că voi sunteți persoanele care stați și suferiți și sunteți atât de prinși de suferința acestei persoane încât nu mai faceți nimic din viața voastră. Un pic de atenție pentru că această persoană se așteaptă ca voi să stați și să nu mai faceți absolut nimic, doar să așteptați să revină această persoană. Un pic de atenție că aveți de-a face cu o persoană destul de arogantă, destul de încrezută, care are senzația că toată lumea voastră trebuie să se termine doar pentru că efectiv ea nu mai face parte din viața voastră și nu este cazul. Adică voi sunteți persoane cu o energie destul de plăcută, destul de iubitoare, destul de atentă, destul de cuceritoare, să zic așa, și este ca și cum această persoană, în ciuda faptului că vede această energie și simte această energie la voi, pur și simplu îi place să vă vadă cum că suferiți după aceasta. Puteți avea de face cu o persoană care simte nevoia ca întotdeauna să fie el sau ea pusă pe primul loc și efectiv să nu mai țineți cont nici de nevoile voastre, de absolut nimic. Este foarte posibil ca această persoană întotdeauna să vă ceară să renunțați la ceea ce vă place vouă să faceți în favoarea acesteia și uite așa foarte multă energie din partea voastră efectiv se secătuiește. De asemenea, această persoană vă vede ca fiind persoane în general destul de norocoase, dar totodată este o persoană destul de geloasă. Un pic de atenție pentru că dacă voi vă comportați un pic mai ciudat, prima, hai să zic așa, presupunerea acestei persoane ar fi că voi v-ați găsit pe altcineva, că voi sunteți cu altcineva, că voi sunteți interesați de altcineva. Deci un pic de atenție pentru că aveți de-a face cu o persoană care nu are foarte multă încredere în voi și nici nu dorește să-și schimbe acest mod de a fi. În schimb, dacă v-ar găsi, să zicem așa, cu o altă persoană, atunci această persoană s-ar transforma brusc în cel mai mare inamic al vostru și cumva ar căuta să se răzbune, să se ascundă și chiar să încerce să vă strice cealaltă relație, chiar dacă voi deja sunteți despărțiți de această persoană, dar este ca și cum în mintea sa e ca și cum voi nu aveți dreptul să vă refaceți viața. Este o persoană destul de egoistă, este o persoană care nu acceptă faptul că viața voastră merge înainte chiar și fără aceasta. Cu judecător și cadou, această persoană deja se gândește să vină cu o surpriză, cu un cadou către voi, dar o face doar ca să încerce să vă impresioneze, să vă surprinde, să vă, nu știu cum să zic, să vă facă cumva să cedați și să primiți această persoană înapoi, iar la baza pachetului avem vizita cu scrisoare și cu preotul. Fiți atenți pentru că această persoană se poate pregăti să vă facă un mesaj cum că destul de curând are de gând să vă vină în vizită și să discutați față în față anumite chestiuni destul de serioase în legătură cu această relație, cu direcția în care se va duce această relație și la ce vă puteți aștepta unul de la celălalt pe mai departe. Intenția acestei persoane este, în general, să vă țină în viața sa, dar asta o face, iarăși, din cauza unor interese de bani. Această persoană este conștientă că voi sunteți persoane care, cumva, nu știu, și dacă n-ați avea niciun, chiar dacă n-ați avea niciun, hai să zicem, mod oficial de a face bani, voi cumva întotdeauna reușiți să faceți de undeva rost de bani. Voi sunteți persoane, iarăși, atrageți abundența. Această persoană este conștientă de ceea ce puteți voi face, chiar dacă această persoană nu vrea să recunoască ceea ce, nu știu, demonstrați voi, frumusețea voastră, energia voastră, faptul că se simte bine alături de voi, asta nu înseamnă că nu simte. Și atunci fiți un pic atenți pentru că această persoană, la cum se simte, va încerca efectiv să revină în viața voastră, dar să revină iarăși pentru a lua. Nu intră în viața voastră cu energia de a oferi iubire, atenție, grijă, nu știu, dorința de a face lucrurile să meargă bine. Nu vine această persoană cu intenția de a vă face să vă simțiți mai iubiți sau de a vă demonstra că s-a schimbat sau ceva de această natură. Din contră, această persoană vrea cumva să existe, poate o oficializare a relației, poate ceva de natura asta, dar este mai mult din interes. Mare atenție dacă voi aveți de gând să primiți această persoană, mare atenție la cum veți pune problema, pentru că primul interes al acestei persoane, primul motiv pentru care vine la voi este pentru ceea ce are de câștigat de pe spatele vostru.
Este bine să fiți foarte precauți, foarte atenți. Nu pentru toți trebuie să fie neapărat ceva de natură financiară, pentru unii poate să fie pur și simplu faptul că voi întotdeauna sunteți disponibili pentru această persoană, faptul că, nu știu, voi întotdeauna sunteți pregătiți să primiți cu brațele deschise această persoană și să-i oferiți afecțiune, să-i oferiți grijă, să aveți grijă de aceasta. Nu pentru toată lumea este vorba neapărat de un interes financiar, nu pentru toată lumea poate să fie vorba de o casă, dar vor fi și persoane care se vor afla chiar în această ipostază. De asta zic, dacă voi recunoașteți de acum această persoană, este bine ca voi să aveți grijă. De ce? Pentru că aveți de-a face cu o persoană destul de critică, destul de dură în modul său de gândire și nu mi se pare că pe voi vă ferește sau vă protejează în vreun fel de acest mod de a gândi. Această persoană poate să fie foarte conștientă că vă rănește prin modul în care vă judecă și cu toate astea continuă să facă același lucru și un pic de atenție, pentru că asta e o persoană cu care voi, deși puteți încerca să construiți, deși puteți încerca să faceți lucrurile ca la carte, în realitate tot ceea ce faceți voi este să construiți un castel de nisip care oricum se va dărâma, pentru că nu există o bază solidă pe care voi să o aveți cu această persoană. Da, voi încercați ce ține de partea voastră. Voi știți că este nevoie de încredere, voi știți că este nevoie de dedicare, voi știți că este nevoie de iubire, voi știți că este nevoie ca voi să fiți acolo și să ajutați această persoană emoțional, mental, financiar și cu toate planurile, dar persoana asta nu reușește să pună și ea o bază la fel de solidă pentru această relație. Și atunci este clar, nu puteți să aveți un castel în care doar o parte rămâne intactă și o parte se distruge cu totul. Inevitabil va ajunge să se distrugă toată, iar voi nu puteți sta în niște ruine. Da, deci un pic de atenție, pentru că se simte ca și cum această persoană vrea să ia tot ce poate de la voi, dar nu e pregătită să ofere și nu neapărat că este bine, este și un pic de reavoință, pentru că aici ar putea face eforturi această persoană, dar nici nu se agită foarte tare să facă tot ce poate din acest punct să fie bine între voi, da? Deci lipsește și acest interes de măcar de a încerca să facă efectiv ceva, să fie bine pentru voi. Nu, această persoană se gândește doar la cum este bine ei și atât. Încă o dată, dacă voi aveți de gând să acceptați acest lucru, ok, dar dacă nu, atunci asigurați-vă că transmiteți acest mesaj mai departe și că această persoană înțelege foarte clar situația. Avem îndrăgostitul, mesaj și mariaj. Ce v-am spus? Ce v-am spus? Această persoană vă transmite un mesaj. Această persoană vrea avansarea relației, vrea să existe un progres, vrea să existe acolo ceva, dar eu nu văd că ar fi baze. Mare atenție dacă această persoană vine și vă face o propunere, fie de împăcare, fie de evoluția relației în perioada imediat următoare, pentru că aici sunt foarte multe probleme în această conexiune care trebuie rezolvate înainte ca voi să puteți evolua aici. Chiar o mare parte din probleme poate să fie generată de modul în care voi vă gestionați finanțele ca și cuplu. Dacă vreți totuși să încercați cu această persoană, să vedeți dacă mai puteți face ceva, dacă se poate construi ceva alături de aceasta, eu vă sugerez totuși să încercați să mergeți la terapie de cuplu, să faceți o rutină din asta, nu astăzi, da, și 3 săptămâni, pentru că nu așa se rezolvă lucrurile. Sunt foarte multe situații aici care pe voi vă țin mai mult distanți decât apropiați, iar dacă voi nu lucrați activ pe acestea, nu aveți ce rezultate pozitive să vedeți în această situație, pentru că da, mi-ar plăcea și mie să citesc numai situații drăguțe și frumoase, dar din păcate nu întotdeauna viața e făcută doar din situații drăguțe și frumoase, câteodată mai avem și de învățat niște lecții, câteodată mai trebuie să ne confruntăm și cu niște greutăți ca să putem ajunge la acele situații drăguțe, da? De asta este foarte important să oferim atenție și timp și acestor situații mai dificile. Apoi, atenție foarte mare, pentru că veți avea o surpriză neașteptată, dar surpriza neașteptată va fi din faptul că această persoană va veni la voi. Însă, problema nu ar fi aceasta, pentru că dacă vă întrebați dacă persoana asta ține la voi, dacă nu ține la voi, dacă poate fi ceva iarăși între voi, poate să fie această persoană deținut
ține la voi, există un atașament. Problema este că modul în care această persoană vine la voi și vine și cere, chiar dacă intenția acestei persoane este să vă facă o surpriză plăcută, în cele din urmă voi ajungeți la concluzia că nu aveți ce să faceți, să construiți cu această persoană prea multe. De ce? Pentru că această persoană vine doar cu vreau și nu pune și ea focusul pe ceea ce oferă. Această persoană poate chiar să vă spună, păi da, eu am multe de oferit, păi eu am grijă de tine, dar dăm, făm și dăm și nu știu ce și nu știu cum. Și voi automat ajungeți să fiți frustrați, adică ok, eu ți ofer, eu sunt deschis cu inima și cu sufletul spre tine, dar vreau și eu să văd că merită să mă implic și această persoană nu neapărat vă demonstrează că într-adevăr se merită să vă implicați și de acolo, atenție foarte mare pentru că pornește un conflict foarte puternic, va trebui să aveți foarte multă răbdare și va trebui să, nu e vorba doar de a asculta, dar este ca și cum, nu știu, chiar dacă această persoană nu spune neapărat lucrul ăsta, felul în care acționează și felul în care răspunde, este ca și cum vă impune cumva ca voi să tăceți din gură și să-i acceptați anumite comportamente și anumite gândiri și anumite lucruri care nu sunt ok, doar pentru a continua această conexiune. De aceea zic, nu sunt foarte multe, hai să zic așa, nu sunt foarte mulți piloni sănătoși ai acestei conexiuni ca să facă per general o situație sănătoasă. Aveți foarte mult de lucru. Dacă vreți să o faceți prin intermediul terapiei de cuplu, ar fi ideal. Dacă ar fi să o faceți fără terapie de cuplu, succes cu asta, pentru că eu văd destul de slabe șanse să reușiți pe cont propriu. Aveți de-a face cu o persoană foarte, hai să zicem, nu știu, cumva tip împărat, vreau să fie totul făcut, dar fix ca mine, nu vreau să accept alte păreri, nu vreau să știu ce gândești, nu vreau să știu că există și alte variante, dacă gândesc eu o singură variantă, păi varianta aia ne ajunge și tot varianta aia trebuie să o punem în practică. Și poate să fie destul de dificil când aveți de-a face cu o astfel de persoană și nu neapărat reușiți să ajungeți pe un teren comun cu aceasta. Eu vă urez doar multă răbdare, să încercați ca voi să fiți persoanele mai... Nu neapărat, nu vă sugerez să fiți persoanele care tac din gură și acceptă toate lucrurile astea, ci doar să fiți persoanele care au claritate în gândire în legătură cu această conexiune și știți foarte clar ce vreți și în funcție de aceea să acționați pe mai departe, pentru că aici este fie vreți foarte mult să rămâneți cu această persoană și atunci faceți voi sacrificii și mergeți cu această persoană la terapie de cuplu și vedeți ce se poate remedia, sau ajungeți la concluzia că nu are sens să vă mai bateți capul și renunțați la această conexiune. Deci aici este în funcție de voi și este ori. Nu văd să fie o variantă prin care să zicem, da, trebuie să fie doar frumos sau doar minunat sau doar... Nu, e o persoană și o situație mult prea dificilă ca voi să puteți lăsa această decizie să fie luată de persoana voastră. Persoana voastră nu ar renunța la voi și dacă voi ziceți acum nu, persoana asta nu va renunța la voi ușor. Voi va trebui să rămâneți voi foarte hotărâți să faceți voi decizia și indiferent de ce decideți, să rămâneți foarte fermi cu decizia voastră, indiferent că-i da sau indiferent că-i nu. Dar persoana voastră, atâta timp cât voi aveți de oferit energie, afecțiune, finanțe sau orice aveți voi de oferit, atâta timp cât voi vă arătați această latură deschisă, atâta timp cât voi nu deveniți mai fermi, mai închiși, mai retrași, această persoană tot va încerca să tragă de voi, tot va încerca să vă țină în viața sa, tot va încerca să profite de resursele voastre energetice pe care voi le-ați pus la dispoziție până acum. Și nu toată lumea cred că mai poate face față unei astfel de situații de acum încolo, la cum am cărțile aici, cu toate că există foarte clar din partea voastră bunăvoință de a face chestia asta. Din punct de vedere, nu știu, ale energiei vitale, nu cred că toți mai puteți face chestia asta. Dar eu atât am avut de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și vă mulțumesc că mi-ați fost alături. La revedere!